Gata, plecăm. De aici, din căsuță, plecăm. Bagajele sunt aici la scară, ne așteaptă. Și Dan s-a dus undeva acolo să aducă un taxi, că este o stație de taxiuri chiar la capătul străzii. Plecăm într-o nouă destinație. Aici, în Puerto Iguazu, am venit doar pentru cascade. Pentru cascadele Iguazu și au fost fantastice. Așa că acum plecăm mai departe, să vedem alte minunății. Uite, Dan deja vine cu taxiul. Am adus taxiul, ne luăm bagajele și bye-bye, Puerto Iguazu. Am ajuns în stația de autobuz și așteptăm autobuzul. De la peronul 7 spre Ciudad del Este, zicea că pleacă în 10 minute, uite cum vine, poate ăsta e, să sperăm. Da, Uruguay. Ce sperăm noi este să ne lase să ne luăm, să nu punem în burtă valizele, pentru că avem computerele, să nu ni le turtească. Noi plecăm acum din Argentina cu autobusul din autogara Puerto de Iguazu. Ne îndreptăm spre Ciudad del Este. A costat de persoană 600 de pesos, ceea ce înseamnă undeva la 1,50 euro. Deci plătim undeva la 3 euro, adică 1200 de pesos argentinieni pentru toată excursia asta, care are exact 30 de kilometri. Vom trece granița în Brazilia, în Foz del Iguazu, și de acolo trecem mai departe granița în Ciudad del Este. Ideea este că aici ne-am descurcat cu banii destul de bine în Argentina, în sensul că mi-am trimis eu prin app-ul de la Western Union câte 100 de euro, care Western Union ți schimbă la cursul de Blue Dollar, care este dublu față de cursul oficial. Deci, la ora actuală primești 375 de pesos pentru pentru un euro de la Western Union direct. Și prin asta am evitat să cumpărăm la negru de pe stradă și așa mai departe, dar am evitat și să mergem la bancă, ceea ce este cea mai mare greșeală, să te duci la bancă și să primești 180 de pesos în loc de 375 pentru un euro. Deci autobusul a mers până acum cam cu 2 km la oră. E haios. Ne bucurăm că scăpăm de aici și uite așa. Să vedem ce ne așteaptă în Ciudad del Este. Unii au zis că nu o să ne placă. Mi-a zis că o să fie acolo groaznic. Deci mergem în continuare cu 5 până la 10 km la oră. Suntem încă în Puerto de Iguazu. Am pus măștile pentru că sunt tot felul de mirosuri pe aici și de aia. Acum părăsim Iguazu. Vă caut și un hotel dintre ăsta mai de Doamne ajută. Acum l-am văzut. Se numește Grand Crucero. În rest, aici sunt astfel de chioșculețe de taxi. Deci aici, dacă vrei, spui pălărie de taxi pe taxi, dacă nu. Și în schimb poți să mergi la astfel de chioșculețe de taxi, unde de obicei stau câțiva taximetriști care pot să te ia cu ei. Da, intrăm pe un fel de autostradă, nu știu ce-o fi asta. Cred că intrăm în junglă. Da, să sperăm că o să crească și viteza domnului. Să vedem. Doamne, aici ai coadă la benzinărie, nu știu de ce. Stăm lumea la benzinărie. Și sunt unii care au o canistră cu benzină și merg și le umple rezervorul la cei de la coadă ca să nu mai stea la coadă. Doamne, ce haioși sunt! Ne facem puțin probleme pentru că în Paraguay, adică unde este Ciudad del Este, se plătește cu guarani paraguayeni și noi de aia nu avem. Mai am ceva euro, la mine dolari nu mai am, și niște peso. Și ne facem griji că nu o să putem ajunge cu taxiul de la terminalul de omnibus la hotel.
Să sperăm că noi ne descurcăm cu acest Western Union și acolo, pentru că de stat la coadă la bancă nu am chef. Cost la benzină, de necrezut. Aici am dat de o coadă la benzină, ho. Sau fi coada la vamă, nici eu nu știu, că am auzit că și la vamă sunt cozi. Aoleo! A, nu, uite aici văd benzinărie. Benzinărie, 190 de pesos, ceea ce e vreo 50 de cenți. Este și cu 241, ceea ce ar fi vreo 70-80 de cenți. Da, uite aici, Centro de Frontera, Iguazu, foste Iguazu. Da, deci a fost o alegere inteligentă totuși să venim cu autobusul, cu toate că taxiul, vezi, Doamne, ar fi fost mai comod și nu știu ce, nu. Stăteam și acum la coadă acolo în spate. Deci, să vedem. Aici este frontiera. Și aici coboară majoritatea oamenilor. Deci e ok. Să vedem cum o să fie. Uite, îmi coboară unii. Se golește. 3 sferturi de autobuz se golește. A, nu, toți trebuie să mergem la graniță, cred. Cum a fost la vamă pentru tine? Wow, am stat acolo, nici nu știu, vreo 10 minute. Atâta și-a dat ochii peste cap, a tot foit ăsta, l-a tot răsfoit de 10 de ori. Am crezut că mi-l rupe până la urmă. Nu știu de ce, tot vorbea cu colegul, nu știu ce. Da, îl folosea pe post de evantai, iarăși pufăia, iară îl răsfoia și până la urmă mi-a pus ștampilă. Nu înțeleg de ce. Am mers și pe mine cu pașaportul austriac m-a luat imediat, țac, la Crisalida, bineînțeles că cum a descris și ea, și-a dat aia ochii peste cap. Păi românii se pare că totuși nu sunt așa bine primiți, nu știu. Am eu cu Crisalida chestia asta, de câte ori stă o femeie la ghișeu, își dă ochii peste cap, întârzie, își face evantai cu pașaportul lui Crisalida. Dacă stătea un bărbat acolo, mergea într-o secundă. Asta este. Am pățit-o de mai multe ori și... Nu-i prea plăcută de femei, totdeauna o întârzie, o face orice să o calce pe picioare. Așa e filmul. Am trecut, iată, mi-a promis ăsta că într-o jumătate de oră suntem în Paraguay și că nu mai trebuie și paraguayezii să ștampileze pașaportul. Deci doar ieșirea din Argentina. Se spune despre Ciudad del Este că este al 3-lea mare centru comercial din lume. Chipurile, tot orașul ar fi un centru comercial. Mergem să ne convingem și noi de asta și să vedem oare ce putem noi să ne luăm de acolo. Mie mi s-a rupt sandaua dreaptă, așa că o sandaua ar fi foarte necesară. Trecem peste râul Iguazu, cred, ăla cu cascadele. Vom traversa 2 râuri aici ca să ajungem la destinație. Pământul roșu ca și cupru. Frumos aici, ce frumos se vede verdeață, se vede cerul frumos. Un loc unde europeanul poate să fugă de iarna din Europa dacă nu-i place. Mulți se laudă că le place iarna, îi felicit. Aici scrie aduana, sper că nu e aduana paraguaiană. Ba da, este. Să vedem, poate noi fi înțeles eu bine cu spaniola mea de baltă ce mi-a povestit șoferul, și anume că nu mai trebuie să ștampilăm pașaportul. Suntem în Brasilia, Gran Carinha Resort, am trecut granița, ne îndreptăm spre Foz Iguazu. Văd un resort aici foarte frumos. Este tot ok și cu resorturile astea. Chestia e că n-am găsit de închiriat mașină nicicum în Puerto Iguazu și când am găsit a fost prea târziu, că a trecut timpul. Deci ne îndreptăm spre orașul Foz Iguazu, venind din Puerto Iguazu, și Foz Iguazu este un oraș brazilian care are graniță cu Ciudad del Este, care este de fapt ținta călătoriei noastre. Șoferul a zis că într-o jumătate de oră suntem în Ciudad del Este, merge cam o căniță, eu nu-l cred. În fine, asta e.
prin foste Iguazu. Da, stradă bună, străzi mai bune decât în Puerto de Iguazu. Deci cam așa arată Foz de Iguazu. Clădiri moderne, ce să spun. N-am văzut până acum niciun boschetar și totul este ok. Bloculețe îngrijite, deci pare tot în regulă. În Argentina în special, dar se pare că și prin Brazilia, cel puțin la partea asta care are graniță cu Argentina, WhatsApp-ul este foarte răspândit. Deci peste tot văd numărul de WhatsApp pe vitrine, pentru că și ei îți dau un fel de SIM carduri pe care merge pentru WhatsApp și doar pentru navigare în Google, nu însă și pentru a vorbi. Deci WhatsApp-ul este sfânt în țara asta, este sfânt. Bineînțeles că se poate și comanda Uber-ul sau în Argentina, în anumite localități, Cabify-ul. Parcuri verzi, clădiri frumoase, îngrijite, înghesuiala de rigoare de mașini pe stradă și uite așa. Și hai mai departe prin fostele Iguazu. Mi-e dor și mie să intru într-un mall îngrijit, într-un restaurant îngrijit unde să nu mai am nicio îndoială privind mâncarea, că este așa sau pe dincolo, ci să văd eu că e lanțul curățeniei menținut de la cap la coadă. Poate mi se va îndeplini această dorință în curând. Uite, opa, și aici încep să apară de ăștia care stau așa, uite, Brazilia. Da, trebuie un sistem social, orice țară în zilele noastre trebuie să aibă un sistem social în care să-i susțină financiar pe cei care nu au mijloace să se întrețină. Orice experiment de genul extremă dreapta care zice nu muncesc, nu le dăm nimic, duce la sărăcii de astea ciudate și imense care fac viața omului normal foarte imprevizibilă. Te duci pe stradă și îți dă omul că n-are ce să mănânce în cap. Da? Deci trebuie totuși ajutați oamenii care nu se pot ajuta singuri, nu neapărat sau numai pentru binele lor, ci pentru binele nostru. Cine nu lucrează să nici nu mănânce, așa zicea o mătușă de mea. Nu-i dau dreptate. Da, opa, este un pic de coadă de mașini, probabil că aici vom travesa Rio Paraná, râul Paraná, ca să ajungem în Paraguay. Să sperăm că putem face niște excursii interesante cu catamaranul pe Rio Paraná. Ce se vede în autobuz, dar prin zăbrele. Asta e lat rău. Cine are chef să se uite la Ciudad del Este, Rio Paraná, să vadă ce fiorduri, pe hartă arată super. Da, gratile sunt o imagine aiurea, dar ce să le faci? Și ele există. Ce să se termine, Crisalida? Gratile. Nu se termină gratile? Vreau să văd și eu râul ăla. Ce lung e podul ăsta cu gratile. Foarte multă lume vine aici, chipurile la cumpărături. Deci trece granița doar ca să cumpere lucruri la prețuri ieftine și bla bla. Știu de la Pandorf, e o mare amețeală de cap. Deci Paraguay, toate numerele de mașină sunt de Paraguay aici. Foarte haios. Trebuie să știu la... Deci... Aoleu, doamna merge să fie prima la... Avenida Universidad Nacional del Este, frente a la UNE. ¿Dónde es la UNE? Barrio San Juan. No sé. Es un edificio amarillo. Gata, am trecut granița. Autobuzul ne-a
ne-a abandonat la graniță și a plecat fără noi, pur și simplu. Cu toate că i-am plătit până la capăt. Așa că am luat un taxi să vedem. Să vedem cum plătim în pesoși. Nebunie curată. Da, sincer nu mă așteptam să ne abandoneze autobuzul acolo la frontieră. Chiar așa. Și că a coborât și nici nu ne-a zis că o să plece. Ne-a lăsat acolo și cius papa. Telefonul e la tine? Al meu. Da. Practic într-o oră am trecut 2 frontiere. Foarte ciudat. Într-un apartament în care am găsit un liliac, e acolo în colț și acum ne dă altă cameră. După multe peripeții am ajuns, după ce ne-au abandonat buzul la graniță, am luat un taxi, ne-a luat 5.000 de pesos, ăia-s mulți până aici, la hotelul ăsta. Ne-a dus prima dată sus pe scări la o altă cameră și cum a intrat perdeaua, a ieșit un liliac uriaș, negru și ne-am speriat și am cerut altă cameră și acum am coborât și ne-a dat-o pe asta. Am aruncat acolo bagajele pe jos. Nu, bineînțeles, nu este așa cum ne așteptam, dar asta e, niște perdele așa ciudate. Asta e o mică bucătărioară. Asta e o imitație de sufragerie. Și undeva aici după colț, dormitorul. Da, eu am tras cearceaful ca să verific, să vedea curate. Sunt, miros a detergent. Și tot o dădeam sus și în jos de piscină. Să vedeți marea piscină, cică. Ia uite. Acolo un lighean de apă. Cica e piscină, cu aia se mândresc ei. Bine că am luat foarte puțin aici. Nu știu, 2 zile sau 3. Și după aceea mergem la aeroport și plecăm din țara asta. Oh my god. Deci chestiile cu excepțional și cu deosebit și cu ăsta din Booking poți să uiți. Ăsta avea nota 9 în Booking. 9, deci mai sus ăsta, uite ce perete cu țevile atârnate, dita mai țânțarul aici, sus liliacul, oh my god. Oh, și am ales cu nota 9, cică, cel mai bun. Am plătit Fabelhaft, 54 de euro pe 3 zile. Ok, prețul nu-i mare, dar și au prize ca la noi în Europa, să sperăm că nu ne ardem. Să sperăm că nu ne ardem laptopul sau ceva și na, o să vedem. Și baia, am uitat baia să o arăt. Baie.
cu boiler sus și dușul curge acolo jos, așa. O să fie mereu ud. În fine, cam asta e. Un pic dezamăgit și pe Booking, pentru că scrie că are nota 9 și îmi pare rău asta, nu e de nota 9 apartamentul ăsta. Așa că, nu știu cum să facem alegerea în Booking de acum înainte, habar n-am. Dacă nici nota 9 nu e bună, în fine. Trebuie să despachetez, suntem jumuliți de tot, transpirați, obosiți. Așteptăm să ne revenim un pic și ieșim să vedem împrejurimile. Am ieșit, ne-am cazat și acum am ieșit să explorăm un pic Paraguay. Să explorăm un pic Paraguayul. Și e haios. Deci, bineînțeles, probleme peste probleme. Bine, am rezolvat cu cartela, ne-am luat cartelă pentru internet. Deci, cum am rezolvat? Asta e ideea. Deci, în primul rând, am mers la un băiat și i-am zis dacă poate să ne vândă o cartelă de internet. Vorbește el cu nevastă sau ceva, bineînțeles că eu fi zis, bă, nu risca că ne pierdem averea și zice, nu, îmi pare rău, nu se poate, mergeți la ușa roșie, la asta de aici. Am mers la ușa roșie, de aici o doamnă care împreună cu nepoata sau cu fiica ei ne-a rezolvat. A costat 500 de pesos argentineni, ne-a acceptat pesos argentineni, i-am dat 1500 și s-a rezolvat. Acum așteptăm Uber-ul să ne ducă la un supermarket mare, să ne luăm și noi apă și ceva de mâncare. E un pic interesant aici, o să vedem cum merge. Am încercat prin Western Union și culmea, Western Union zice că nu poate să funcționeze aici. Ceea ce ar putea să mă îngrijoreze dacă ar vrea să mă îngrijoreze. Nu mă mai îngrijorez de nimic, mă doare la bască. Taximetristul oricum ne-a luat, cred că triplu prețul de la vamă până aici, după ce ne-a abandonat autobuzul. Da, na, asta e. Oare e închis? Más grande? ¿Es grande? Y adentro no fue, yo nunca entré ahí. Por eso no conocía. No conocía. Da, asta e. Ah, este, sí, de verdad, de verdad. Sí, grande adentro. Oh, ok, perdona, No, yo creí que son más lejos. Ok, Am fost la cumpărături Hai, vezi. într-un supermarket modern. Face grătar. Pui prăjiți. Deci am fost într-un supermarket foarte Elegant. modern, exact ca și la noi în Europa. Chiar nici nu l-am filmat, am și uitat. Cu toate că pe aici, pe unde mergem noi, arată, nici nu e trotuar, zici că mergem pe câmp. Dar supermarketul a fost super. Nici în Argentina nu am găsit așa modern. Na, s-a supărat rău cățelul ăla. Na, în rest, țara e dărâmată rău. Ce să zic, ia uite ce pare. Se poate plăti cu cartela, cu Revolutul. Deci funcționează la supermarket. Dar nu peste tot. Am vrut să, cum se numește, la spălătorie nu merge. Și noi nu avem bani. Western Union nu funcționează aici. Este blocat pur și simplu.
Așa că noi suntem în țara asta fără bani. Fără banilor, nu putem să scoatem de nicăieri. O să plătim cu... Uite și aici, tot un supermarket mare. Nu ca și ăla, dar este. Și e mai aproape. Nici vorbă. Taximetristul ne-a dus până la o... Dar na. Mamă, ce străzi, aici ne facem pantofii praf. Vezi, spate și la mașină. Oare de ce sunt așa puse pietrele astea așa în sus? Ne taie talpa. Nu înțeleg de ce sunt așa, dar... Dar filmează un pic. Deci parcă ar fi cuțite. Da, ne Parcă taie ar fi talpa. niște securi, niște topoare cu cuțitele în sus puse așa de tăioase. Să n-am mai văzut așa. Nu știu de ce nu le-a pus pe lat, le-a pus invers, cu cantul în sus. Ce naiba? Ce pavaj. Vrei să nu stai talpa, rămânem și fără încălțări pe aici. Na, excursie ne-a trebuit, excursie avem. Hai să mergem pe trotuarul ăla, că pare mai neted. Când fac pantofii praf. Oh my god. Hai să o luăm pe aici. Dar repede mai mergi. Cam așa. Se vede foarte întunecat, nu știu de ce, probabil că îmi bate soarele. Dar, aolea, sunt câini, așa, să sperăm că nu ne mușcă. Doar în România se moare de mușcătură de câini. Crezi tu? Nu cunoști țara. Da, ai văzut cum a murit femeia aia în România, mâncată de câini. Săracă. Ce roșie este pe jos. Paraguay, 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 guay. Ne plimbăm prin Paraguay. Estamos en Paraguay. Ăsta e Paraguayul. Pe aici trebuie să luăm? Oh my god, să vezi pe unde ajungem. Hai că ieșim la asfalt. Văd acolo asfaltul. 7 minute suntem acasă. În sfârșit am ieșit la asfalt. Neted. Oh! Astea sunt niște blocuri. Edificio.
Oricum, orașul e zgomotos, rău de tot. Oh, uite copiii, joacă fotbal. Ia uite ce trotuare, astea sunt trotuarele. Trotuarul la fotografia că este special. Da, eu vreau să-i fotografiem și cârnații. Da, așa. Cârnații de la marginea drumului. Dar fără să fie. Păi la când... Oh, vezi motocicl. Aici și tot în vârte. Olo, stai că mai apă sus ăștia. Acolo măcar aveam un trotuar. Dar nu erau cârnații prăjiți. Oh, Hai să vină trotuarul iar. aici iar sunt pe câmp. Oh my god, umblăm prin toate coclaurile. Următoarea țară sper să fie altfel. Mi-au spart urechile motoarele astea, nu mai pot. De 2 săptămâni le aud cum uruie. Continuu. Zi și noapte. Prima impresie din Paraguay. Ne subțiem aici văzând cu ochii, mâncăm rar. Păi după ce ne-am dat în stambă prin Buenos Aires cu carnea aia, ne-a ajuns, gata, ne-a ieșit pe urechi. Ne-a ajuns cu dat un stamb, acum ne dăm în fructe. Acum mâncăm doar fructe și legume. 450 de metri. Cred că aici la dreapta, uite, altă lavandelia. Da, dar e închisă aia. Avem ceva rufe de spălat și nu avem unde. Da, aici la dreapta și am ajuns. Uite panaderia. Deci, domnule, nu ți-e silă să pui mâna pe mâncarea lor, arată bine și gura. E doar în supermarketul ăla, în rest nu. Și aici un giga pentru 20. Da, apă de aici, putem lua. Păi da, normal că apă de aici trebuia, nu de acolo, dar... Am ajuns aproape, mai avem un pic. Oh. Uite ce străzi. Facultatea și noi stăm aici lângă facultate. De aici, de la ușa asta roșie, ne-am luat cartela.
Uite aici. Clădire din containere. Toate sunt containere, până sus. Am ajuns. Ușa noastră este 13. Cum spuneam eu, numărul 13 sau 3 mă urmărește de când mă știu. Așa că tot la 13 am nimerit. Gata. N-am despachetat. Dar o să facem în curând. Cobor pe scările astea și ieșim în grădină. Avem aici o grădină frumoasă cu... nu știu unde s-a băgat Dan. Acolo. Și cu piscină. E o grădină frumușică, cu multă vegetație. Măcar avem aici un colțișor de verdeață. Mănânci prăjiturelele? Oh, faimoasa piscină! Un lighenuș cu apă. Hai să mai să mâncăm ceva. Avem ceva ce n-am avut de mult, și anume liniște. Liniște, așa este, aici, în spate, că pe stradă cum ieșim, mamă. Deci intri adânc într-o curte și n-auzi nicio mașină de acolo de afară. Asta e ceea ce îmi lipsea cel mai mult, liniște. Da. Și în rest le-am rezolvat noi pe toate cumva. Deci din nou Crisalida a avut un simț fenomenal să aleagă liniștea. Poftă mare! Hai să mă uit la copacul ăsta.